Bine ați venit, dragilor din Zodia Pești, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură, de data aceasta pentru prima lună de toamnă, luna lui septembrie. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Pești, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, vreau să le mulțumesc dragilor de voi care mă susțineți prin like-uri, prin comentariile frumoase, prin gesturile de apreciere și gândurile voastre bune, așa că mii și mii de mulțumiri tuturor. Iar celor care sunteți noi pe acest canal, vă urez și vouă desigur bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați, dragilor, să vă abonați. În felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele și plus de asta abonarea este gratuită. Așa cum mulți dintre voi v-ați obișnuit la fiecare lectură generală pentru fiecare lună calendaristică, la început fac o mică sinteză, o mică introducere din punct de vedere astrologic, fără să ne complicăm cu termeni grei, da? Pe tranzite astrale, pe tranzite astrologice, așa că trebuie să vă spun că septembrie ne mai domolește un pic energia. De ce? Pentru că vine după o perioadă în care multe lucruri s-au schimbat, unele ne-au luat pe nepregătite, iulie, august ne-au cam pus așa în fața unor situații pe care nu prea am putut noi să le controlăm foarte bine, așa că septembrie vine cu această energie un pic mai liniștită. Asta ce înseamnă? Nu înseamnă că totul se liniștește dintr-o dată, ci doar că noi începem ușor, ușor să ne găsim locul, avem nevoie simțim nevoia de fapt de mai mult echilibru, de mai multă claritate și chiar spre finalul lunii se pare că ne vom regăsi curajul de a decide ce facem mai departe cu viețile noastre. E adevărat, nu mai suntem în aceeași agitație ca cu o lună în urmă, dar nici nu înseamnă că totul, cum am mai spus, se va așeza așa fără zgomot, pentru că avem și o quadratură Venus-Pluton pe 15 septembrie, care, ce crezi că va face? Va începe să răscolească așa, ca găina prin pământ și ce să facă? Va mai scoate la suprafață niște adevăruri, niște lucruri care pe unii oameni îi vor deranja foarte tare, dar tocmai aceste lucruri aduc tensiuni, pot aduce reacții puternice, pot aduce situații neplăcute pentru anumite persoane. Asta la nivel colectiv. Așa că, poate că septembrie nu vine să ne promităm că nu se va mai întâmpla nimic neașteptat, dar cel puțin vine cu șansa de a ne așeza puțin după toate schimbările ultimelor luni și de a ne găsi o direcție într-o realitate care deja, după cum bine vedem, s-a cam modificat. În ceea ce vă privește pe voi, dragilor din Pești, din punct de vedere astrologic, septembrie pune accent pe relații, parteneriate și felul în care voi vă raportați la ceilalți. Poate că puteți începe, nu știu, etape noi într-o relație sau într-o colaborare. Dar această lună, septembrie, vă cere să fiți mult mai clar în privința ceea ce vreți de la oameni, de la cei cu care voi mergeți mai departe, iar spre finalul lui septembrie atenția voastră se mută către planuri de viitor, către anumite drumuri, către lucruri care vă pot schimba. E vorba de acea dorință de o nouă perspectivă față de o anumită situație care e de interesul vostru. Pe partea muncii, colaborările se pare că vor fi destul de importante și pot apărea oameni care să vă ajute să deschideți poate o direcție nouă, dacă lucrați mai ales cu publicul sau depindeți de parteneriate, atunci comunicarea, înțelegerea reciprocă vor conta foarte mult. Știți cum e, cu vorba dulce mult aduce. Pe partea banilor, financiar este important să nu luați decizii doar pe baza promisiunilor altora. Pot exista bani care depind de o colaborare sau de un parteneriat, iar claritatea vis-a-vis de condițiile care se vor pune va fi esențială. Atenție la litera mică. Dacă vorbim de relații, pentru voi relația este una dintre temele principale ale lunii septembrie. Avem o lună nouă în Fecioară care poate să vă aducă un nou început în cuplu sau
poate deschide o etapă în care voi trebuie să decideți împreună ce vreți să faceți pe mai departe. Este o perioadă bună pentru apropiere, dar și pentru discuții cât mai sincere. Cei singurei, în schimb, la voi poate să vină o persoană cu un potențial real de relație, dacă asta vă doriți, desigur. E o apropiere care poate începe simplu, nu știu, printr-o colaborare, o conversație sau prin intermediul unor oameni cunoscuți, da? Cunoștințe comune. Important este ca voi să nu idealizați prea repede și să lăsați lucrurile să se construiască așa, natural. Să nu vă gândiți, Doamne, am prins pe Dumnezeu de mâini și de picioare, cum aveți voi obiceiul câteodată în frumoasa voastră naivitate. Acum, pentru cei care nu știți, aici avem 4 cărți, câte o carte pentru fiecare săptămână întreagă a lunii septembrie. Să vedem așa pe ansamblu cu ce este în evidență fiecare săptămână. Și avem prima săptămână, avem furnicuța, muncă, reușite și succes. Un succes pe care îl puteți dobândi la locul de muncă sau ceva, o situație pentru care voi ați muncit foarte mult. În a doua săptămână avem clopotul, un anunț important care poate veni pe orice plan al vieții, fie el legat de muncă, bani sau dragoste. Dar e un anunț important. Acum, în a treia săptămână avem o dorință sinceră, va fi îndeplinită. Chiar dacă părea greu. Și cum se poate? Voi, dragilor din Pești, să aveți un peștișor de aur, chiar în a 4-a săptămână, care ne vorbește de o intrare de bănuți sau o creștere spirituală. Cum e? Ce-ar fi să fie și una și alta? Bun, haideți să vedem și care este energia generală pentru voi, dragilor. Pilgrimage. Este un personaj aici. Totuși, citind ce scrie mai jos, este vorba de a face un pelerinaj. Este o călătorie spirituală. Se pare că voi sunteți într-o călătorie către propria voastră măreție. Sufletul vostru tânjește să-și găsească drumul. Doar voi puteți să vă alegeți singuri calea. Este o energie care aduce o perioadă de căutare a propriului drum, nu neapărat o călătorie fizică, ci una în care voi veți încerca să înțelegeți încotro vreți să mergeți și ce vreți voi cu adevărat pentru voi. Se pare că în septembrie voi nu ar trebui să lăsați pe altcineva să decidă pentru voi. Puteți primi sfaturi, puteți să le ascultați, să vedeți ce spun ceilalți, dar alegerea drumului vă aparține în totalitate. Este o energie, cum să spun eu, cumva sunteți pe acel drum spre cea mai bună versiune a voastră. Și ar fi păcat să nu fiți voi cei care vă construiți acest drum. Haideți să vedem ce ne spune tarotul, ce vine pentru dragii mei din Pești în luna septembrie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Și avem un cavaler de spade pe partea profesională, un 4 de monede și un 5 de cupe. Una caldă, una rece, ca să zic. Cred că nu mi s-a întrerupt, sper să mă auziți. Microfonul, fără să vreau, mai se întâmplă, nu stă cleștele acolo. Bun, deci, dragilor, se pare că ceva se mișcă foarte repede. Nu știu dacă aveți legătură cu zodiile de aer, Gemeni, Balanță sau Vărsător, dar e clar că ceva se mișcă repede, poate fi o veste, poate fi o discuție directă, o decizie luată brusc sau chiar o schimbare în care vă obligă pe voi cumva să reacționați destul de rapid. 4 de monede
după această mișcare cumva apare nevoia de a vă proteja, de a vă ține strâns de ceea ce aveți, de jobul pe care îl aveți, de poziția pe care voi o aveți. Poate fi vorba, nu știu, despre locul de muncă, de poziție, de pur și simplu despre siguranța voastră. Cinciul de cupe, în schimb, aici apare o dezamăgire. Ceva nu iese așa cum v-ați fi dorit voi sau, nu știu, există sentimentul ăsta că ați pierdut o șansă, un avantaj, nu știu, ceva pentru care voi poate chiar ați muncit. Dar eu nu aș spune neapărat că, dom'le, vă pierdeți locul de muncă, pentru că nu sunt suficiente elemente pentru a concluziona lucrul ăsta. Mai degrabă văd o veste, într-adevăr o schimbare rapidă, voi veți încerca să vă protejați această poziție, dar apare o dezamăgire. La 5 de cupe, știți care este partea cea mai importantă a lui 5 de cupe? Că nu totul este pierdut. Și încă un lucru important. Într-adevăr, voi puteți avea o dezamăgire. Dar dacă nu sunteți atenți, dezamăgirea asta poate să crească, pentru că va exista cineva care își va băga coada, să spunem așa. Dar nu este totuși totul pierdut. Va fi un rezultat care nu vă va satisface pe voi, dar nu este sfârșitul drumului profesional. Mai văd o altă variantă în care acest cavaler de spade să vă reprezinte chiar pe voi. Da? Voi luați o decizie foarte rapidă pe ideea că vă protejați stabilitatea pe care o aveți acum și încercând să protejați această stabilitate, ulterior să vă întrebați, dom'le, am făcut alegerea corectă, că parcă nu e chiar așa cum mi-am imaginat eu. Deci în ambele variante cheia este aceeași. Nu luați o decizie profesională importantă în grabă sau din frica, dom'le, dar dacă pierd ceva. Da? Pentru că graba strică treaba. Din teama de a nu pierde o anumită siguranță se pot face greșeli. Pentru că nu sunteți atenți la detalii. Acum, haideți să vedem pe partea banilor. Lucrurile se schimbă, drăguții mei. Lucrurile se schimbă și pe partea banilor. Avem, desigur, roata destinului. Avem un rege de monede care, cel puțin pe partea banilor, trebuie să fie trăznet de bine. Totuși avem un 10 de spade. Asta îmi spune că lucrurile nu rămân cum au fost. Clar, din punctul ăsta de vedere financiar. Se schimbă situația financiară. Poate într-un mod pe care voi nu cred că îl puteți controla. Complet, cel puțin. În schimb, regele de monede, care e foarte bun, mai ales pe bani. De ce? Pentru că ne vorbește de stabilitate, administrare corectă a resurselor. Posibil chiar o persoană foarte matură care vă poate ajuta sau o situație care cumva devine mai sigură și mai concretă și se vede clar, da? La modul real. Totuși, 10 de spade vorbește de încheierea posibil a unei perioade grele. Poate arăta poate o cheltuială pe care v-ați făcut-o, o pierdere de bănuți, o dezamăgire financiară sau pur și simplu faptul că o anumită situație nu mai poate continua în forma actuală. Și aici eu aș spune că roata de fapt schimbă toată situația. Pentru că regele de monede mi-aduce realism, mi-aduce stabilitate, iar 10 de spade vine cu încheiere. Așa că eu nu aș spune că voi veți pierde bani, ci din contră se va încheia o etapă financiară și veți începe să schimbați modul în care voi vă gestionați bănuții. Că a existat poate o situație care v-a durut, care v-a dezamăgit, dar această încheiere poate fi necesară pentru a ajunge la mai multă stabilitate din punctul ăsta de vedere financiar. Mai avem, desigur, varianta în care un om matur, un om cu o situație financiară bună, în cazul regelui de monede, zodii de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn, uite că nu știu dacă am spus, care poate avea un rol important în această schimbare. Poate fi un angajator, poate fi un partener de afaceri, poate fi un soț, un partener sau pur și simplu cineva care să vă ofere un anumit sprijin
sau pur și simplu o soluție practică, în așa fel încât voi cu acest 10 de spade să ziceți gata, în sfârșit se încheie, se termină, nu că gata se termină banii, gata se termină această situație care pentru voi a fost așa ca o durere mare de cap. Haideți să vedem în relație cum stăm. În relație avem îndrăgostiții, avem un 8 de cupe și magicianul. Zodia Gemeni, Zodia Gemeni. De 2 ori Zodia Gemeni pe relație. Dragilor, la voi, clar, e o alegere importantă în relație. Există o legătură, există o alegere care trebuie făcută, că e vorba despre ce facem, alegem să mergem mai departe împreună sau despre pur și simplu oricare altă decizie importantă pentru cuplul vostru. Ce este interesant este că clar voi trebuie să lăsați ceva în urmă. Asta nu înseamnă că trebuie să lăsați relația în urmă. Mare atenție! Poate că trebuie să lăsați în urmă un mod vechi de a funcționa. Poate trebuie să lăsați în urmă o nemulțumire, o situație care pe voi nu vă mai împlinește. Magicianul, după această desprindere, să spunem așa, apare inițiativa de a face ceva diferit. Magicianul vine și spune, domne, avem ce ne trebuie, ne iubim, avem și stabilitate, avem ce ne trebuie, deci putem să schimbăm lucrurile. Da? Așa că prima mea variantă nu ar fi despărțire, ci mai degrabă relația ajunge într-un punct în care voi doi să trebuiască să alegeți ce faceți pe mai departe. Să lăsați în urmă ceva și să încercați un nou început. Desigur, avem și varianta a doua, în care, pe care n-aș ignora-o, dacă relația este într-adevăr deja foarte consumată, atunci 8-ul de cupe poate fi o plecare definitivă a unuia dintre voi. Iar magicianul arată că unul dintre parteneri pur și simplu își ia viața așa în propriile mâini și începe un capitol nou. Că poate să fie și asta, poate să fie. Dar să știți că eu nu văd o plecare fără direcție. Aici există unul dintre voi, va avea o direcție dacă vorbim de faza asta în care relația nu mai poate fi salvată. Haideți să vedem și cei singuri. Avem nebunul. Avem un 7 de bâte. Și avem un as de cupe. La voi, dragilor, să zicem așa că dați dovadă de un pic de început de maturitate în ceea ce privește relațiile și viitorul vostru sentimental. Posibil să cunoașteți pe cineva, știu că sună un pic aiurea, nu știu, la vreo manifestație, la vreo grevă, într-o multitudine sau într-un context în care acest cineva duce o luptă. Duce o luptă pentru drepturile sale. Iar lucrul ăsta poate să ducă la un as de cupe. Da? La un început de poveste. Acum, pentru alții, acest nou început pe care îl vedem încă din prima carte cu nebunul, nu știu, avem Zodia Vărsător aici, dacă poate vă rezonează, poate vă spune ceva. Dar este ceva nou, ceva cu care voi parcă nu ați mai trăit, parcă nu v-ați mai întâlnit până acum. De ce? Pentru că nebunul este și disponibilitatea voastră de a încerca din nou, de a ieși așa din tiparele alea vechi și demodate, da? De a spune, ia hai să vedem, domne, da, până unde ajung până la urmă. 7 de bâte îmi spune totuși că nu intrați chiar așa cu ochii închiși. Adică există prudență, există apărare, poate că experiențele din trecut v-au făcut mai selectiv, poate că simțiți că trebuie să vă protejați în primul și în primul rând pe voi și să nu mai acceptați așa chiar orice de la oricine. De asemenea, ideea e că voi nu o să vă lăsați cuceriți așa imediat, pentru că persoana asta trebuie să demonstreze că merită să primească acces de la voi, să intre în viața voastră. Asul de cupe
aici e recompensa. Aici clar avem un început sentimental autentic, cu emoții noi, cu atracție, cu deschiderea inimii așa și cu posibilitatea unei relații care practic începe de la zero. Așa că voi, dragilor, aveți șansa unui nou început în dragoste, așa cum am văzut și din punct de vedere astrologic, e într-adevăr, vine o persoană în viața voastră cu potențial real de relație, doar că e bine că sunteți ponderați, e bine că nu idealizați de la început și lăsați așa relația să curgă lent și natural. Haideți să vedem și ce mesaj are grădina secretă pentru voi, dragii mei din Pești, în luna septembrie. Care este mesajul? Să vedem. Floarea de zid, care privește după fiecare crăpătură în zid pentru a găsi drumul către ieșire. Ce mesaj mai frumos! Mai ales că avem și energia pe care o avem, energia generală. Dragii mei dragi, aș spune pentru voi să căutați acea crăpătură din beton ca să vă găsiți drumul spre ieșire. Mesajul este ca o încurajare și luați-o ca atare. Pentru că chiar dacă acum, poate pentru unii dintre voi sunteți într-o situație care pare blocată sau fără ieșire, există o cale. Nu trebuie să spargeți tot zidul, trebuie să observați unde există o deschidere și să aveți curajul să treceți prin ea. Se potrivește foarte bine, așa cum am mai spus, cu energia pelerinajului, pentru că practic spune doar voi vă puteți alege drumul. Dar nu rămâneți blocați într-un loc doar pentru că nu vedeți încă ieșirea. Uitați-vă mai atent, pentru că există o cale. Iar voi sunteți cei care trebuie să aleagă ce urmați până la urmă. Rămâneți în acea situație sau găsiți această cale, pentru că ea există. Bun, dragii mei, cam aceasta a fost lectura generală pentru voi, pentru această lună septembrie. Eu, desigur, vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine, iar până data viitoare, când ne vom reîntâlni cu siguranță la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și, desigur, să lăsați ca pacea, credința, lumina și iubirea să vă însoțească la fiecare pas. Iar de la mine, un septembrie de poveste.